Salutare tuturor și bine ați venit la un nou episod. Eu sunt David de la Technic Tools, iar în episodul de astăzi o să vă arăt cum se montează o priză simplă și un întrerupător simplu. De obicei nu încurajez astfel de activități. Drept dovadă, vă recomand să chemați un electrician autorizat ca să facă aceste operațiuni legate de electrică, pentru că sunt operațiuni care necesită un grad ridicat de experiență și cineva trebuie să-și asume răspunderea când face o astfel de operațiune. Vă arăt cum se face doar ca să vă informați, ca să știți despre ce este vorba cu aceste operațiuni. În primul rând, asigurați-vă că nu există tensiune în zonele unde urmează să montați aparatajele. După ce ne-am asigurat că nu mai există tensiune, putem să începem pregătirea dozei. Trebuie să curățați zona de rezidurile formate în urma amenajării peretelui, așa că cu un ciocan mic îndepărtez surplusul, cu un aspirator aspir, iar cu un cutter nivelez marginile astfel încât doza să rămână curată. Curățați și în interiorul dozei și asigurați-vă că la montaj nu o să existe praf în interior sau alte materiale de construcții. Scot firele afară din perete și verific lungimea lor. Ideal ar fi să rămână în exterior 10-15 cm, recomandarea mea pentru a lucra foarte ușor. Cu dezizolatorul de la Dexter dezizolez firele foarte simplu la aproximativ 5 mm. Întrerupătorul pe care o să-l folosim astăzi este de la Lexman din gama Victoria și este un întrerupător cu LED. Pentru a îndepărta capacul și a avea acces, aveți în partea din stânga sau din dreapta un orificiu unde puteți să băgați o șurubelniță dreaptă și pur și simplu ridicați puțin capacul. Stânga și dreapta avem cele două șurubele pentru strângere, iar în spate avem schema de montaj. Pentru șuruburi eu folosesc bormașina cu acumulator cu ambreiajul pe cea mai mică poziție, adică să nu strângă foarte tare. Introduceți firele, asigurați-vă că faza este în locul predestinat, iar nulul în partea cealaltă. Le strângeți cu grijă, nu trebuie strânse exagerat de mult și după fiecare strângere verificați ca legătura să fie fixă. După cum observați și în cazul meu, nu există cupru la vedere, adică mijlocul cablului este complet în interior, iar protecția, învelișul cablului este până la limită. Îndoi puțin firele în spate și poziționez întrerupătorul pe perete. Îl strâng provizoriu cu mașina, îl strâng destul de puțin astfel încât el să se poată mișca la stânga și la dreapta pentru că trebuie pus și la nivel. Cu o nivelă cu bulă verific poziția lui și îl aduc în poziția dorită, după care îl strâng definitiv. La fel, nu foarte tare. Se pune capacul înapoi și întrerupătorul nostru este montat. Dacă ați respectat toți pașii și ați montat întrerupătorul corect, în momentul în care apăsați în partea de jos va trebui să închidă circuitul astfel încât să se aprindă lumina. Dacă apăsați în partea de sus, va trebui să se oprească lumina. La montajul prizei procedăm la fel. Curățăm foarte bine doza, dezizolăm firele aproximativ 5 mm, încercați să le dezizolați și mai mult, dar o să vă iasă puțin conductorul de cupru, o să vă iasă în afară și nu este foarte bine. Recomandarea mea este să intre în interior până la manșon. Voi folosi o priză tot de la Lexman, tot din aceeași gamă cu întrerupătorul, pentru că în tot apartamentul toate sunt de la Lexman din gama Victoria. După cum vedeți, avem 3 conexiuni, mijloc pentru împământare, stânga-dreapta pentru fază și nul. În funcție de cum vreți dumneavoastră puteți să puneți faza în partea stângă sau în partea dreaptă. Eu m-am obișnuit să pun faza în partea dreaptă și așa o pun la toate prizele și întrerupătoare. După cum vedeți și în această situație, strâng șuruburile cu bormașina cu ambreiajul pe cea mai mică treaptă, pe treapta 1, le strânge destul de bine, adică le strânge undeva la 5 Nm. Eu zic că este suficient, dar pentru siguranță puteți încerca să compensați și cu o șurubelniță normală și bineînțeles să verificați conexiunea, să verificați dacă firele sunt foarte bine strânse acolo și dacă nu ies afară.
După cum vedeți, după ce am prins firele, nu se vede absolut deloc conductorul de cupru. Procedez la fel ca și la întrerupător cu firele din spate. Le dau o poziție cumva, le îndoi, iar în momentul în care o să împing priza în perete, ele o să formeze o buclă acolo în interior. La fel ca și în cazul întrerupătorului, strâng priza parțial, nu o strâng de tot, pentru că va trebui să o punem la nivel. Cu o nivelă cu bulă, reglez priza, după care strâng șuruburile de prindere de tot. Iar mai apoi urmează să venim cu capacul ornamental pe care îl fixăm la fel cu un șurub. Și treaba este gata. Sper că ați înțeles cum se face această operațiune. Dacă v-a plăcut, v-aș ruga să apăsați pe butonul de like și să vă abonați la canalul de YouTube Technic Tools. Eu sunt David și până data viitoare vă doresc spor la muncă, spor la idei și numai bine!